Vrei ca micuțul tău să îndrăgească matematica? Vino alături de noi! La Smarty Kids Reghin îl ajutăm să înțeleagă matematica și calculele complicate. Cursurile noastre de aritmetică mentală sunt special concepute pentru copii cu vârste cuprinse între 5 și 12 ani. Copilul tău are probleme de concentrare, atenție sau memorare? Nu înțelege calculele și problemele obositoare de matematică? La Smarty Kids, copilul tău va descoperi că matematica poate fi simplă, interactivă și plină de satisfacții. Aici, explorăm lumea fascinantă a calculelor cu ajutorul unui instrument ingenios, abacul. De la adunări și scăderi, până la înmulțiri și împărțiri, vom face totul amuzant și ușor de înțeles. Fiecare problemă matematică va fi o aventură în care copilul tău va descoperi secretele numerelor. Ajutăm copiii să-și îmbunătățească concentrarea, atenția, memoria, rapiditatea gândirii, încrederea în sine. Asigură-i copilului tău oportunitatea de a crește armonios și pregătit pentru orice provocare. Te așteptăm la o lecție demonstrativă gratuită la Smarty Kids Reghin.